creează o comunitate. A apăsat pe cele trei persoane, începe comunitate, la mine scrie Start Your Community, așa, apoi apăsați începe aici, așa, și aici îi dai o nume, așa, și aici, așa, și aici poți să-i spui și o descriere. Bună! Și dacă vrei să adaugi membri în această comunitate, apeși pe numele grupului și apeși adăugați membri. Și aici poți să-l adaugi pe cine vrei tu. Eu o să-l adaug pe... Stați! O să-l adaug pe aceștia. O să-i adaug pe aceștia. Așa. Bun. Hai. Și dacă vrei să adaugi grupuri, așa, apeși pe adauga grupuri, butonul ăla de jos, și apeși pe creează un grup nou sau pe adaugă grupuri existente. Eu o să adaug un grup pe... Așa. Eu o să adaug grup nou pentru că nu am atins pe grupurile alea. Și grupul se numește și dacă vrei poți să adaugi și grup și oameni. Așa. Bun. Așa. Și dacă vrei să-l dezactivezi, așa, mergi la comunitate și apeși pe dezactivează comunitatea. Și apeși încă o dată dezactivare. Și gata, ai dezactivat comunitatea. Hai, încă o dată. Start your community, get start. Așa, și aici ai bagi un nume. Bună! Așa. Bun, și dacă vrei să activezi mesajele temporare, mergi aici la mesaje temporare, la anunțuri. Așa. Și aici îți activezi cât vrei tu. Așa. Bun. Și dacă vrei să comunitezi setările. Așa. Bun. Așa. Și dacă vrei să trimiți mesaje, deci poți să editezi descrierea grupului. Așa. Bun. Bună. Bună. Pa, pe curând. Da. Bun. Și acum am terminat. Și dacă vreți să vă abonați la mine, mă cheamă așa. Mă cheamă Lumea Aventură cu John G. Roblox și Vegan. Hai, dați like și subscribe, să activați clopoțelul și să trimiteți asta la unui prieten. Deci cam atâta cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți și alte episoade la tutoriale, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să apăsați și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Iar noi ne auzim tocmai pe următoarele episoade. Pa, pa, vă pup!